Bună, eu sunt Alberto și azi împreună cu Rareș ne jucăm Slider.io. Hai băieți, că mai ales pe test. Cum îl cheamă pe... Cine e la tine pe primul loc? Pe primul loc la mine e Neicu. Da, la mine unul, măr, sătămat. Cine a avut cel mai mult de la tine? Scrie sus, într-un colț. Eu am 47.9. Pe mine mă mâncă unul, că aveam 1000 și ceva. Da. Bă, mă spawnase lângă unul mare care murisă. Asta înseamnă să nu știi târziu. Pun pauză, puteam în pauză. Bine, gata, am revenit. Am fost puțin în pauză, n-am putut să dau. S-a pișat pe el. Trebuia să las pauză. Hai să-mi bat piciorul. Asta s-a auzit de la el. O să mai facem încă 4 runde. Dar fără el. Și merge cam greu, să știți. Da. Nu se vede mai. Cine te sună, mă, dator? Da, deci pe calculator. La telefon. Nimeni. Mm. Cam atât a fost cu pedal. Atât. Ne mai facem pe la 2, 4, nu știu. Ne fac pe la 4, nu pot. Cred că pot, nu știu. Deci vedem dacă pot și dacă... Bine, hai, pa!